Tăcerea era asurzitoare în vârful celui mai impunător zgârie nori din București. Între pereții de sticlă care reflectau cerul gri al după-amiezii, milionarul se plimba cu pași măsurați prin biroul panoramic, pantofii de piele italiană răsunând pe marmura lustruită. Mâinile sale, mereu ferme în afacerile cele mai complexe, tremurau imperceptibil în timp ce ținea tableta care reda, pentru a 10-a oară consecutiv, același videoclip de 42 de secunde. Pe ecran, o fetiță minusculă se ghemuia la baza treptelor de beton ale unei clădiri publice, încercând să se apere de ploaia torențială, cu o bucată de plastic transparent care mai degrabă semăna cu o fantomă dansând în vânt. Hainele ei erau un mozaic de petice și murdărie, picioarele desculțe vinete de frig, în mâinile ei fragile o mică cutie de bomboane pe care o oferea timid trecătorilor grăbiți care abia o priveau. Bărbatul observa fiecare detaliu cu o intensitate care ar fi surprins pe oricine l-ar fi cunoscut. La 52 de ani, construise un imperiu financiar bazat pe răceala calculată și pe capacitatea de a transforma numerele în munți de bani. Ochii săi cenușii de oțel, care au făcut deja executivi experimentați să tremure de frică, erau acum fixați pe ecran cu o vulnerabilitate pe care nici el nu știa că o deține. Apoi s-a întâmplat. Polițistul a apărut în cadru, un bărbat corpulent și uniformizat, mergând cu autoritatea celui care se simte stăpân pe stradă. Fetița l-a văzut apropiindu-se și, instinctiv, s-a ghemuit și mai mult, îmbrățișând cutia de bomboane la piept ca și cum ar fi fost un scut. Cuvintele ei erau inaudibile pe video, dar se putea vedea buzele mișcându-se în rugăminți tăcute. Șutul a venit ca un fulger, brutal, laș, precis. Piciorul polițistului a lovit coastele copilului cu o forță disproporționată, făcând-o să se rostogolească pe scări ca o păpușă de cârpă. Trupușorul ei fragil a lovit fiecare treaptă de beton, bomboanele împrăștiindu-se ca niște confeți macabre pe podeaua umedă. Plasticul care o proteja a zburat departe, lăsând-o complet expusă ploii care acum spăla sângele de pe rănile ei. Milionarul a închis ochii și și-a plecat capul pe spate, simțind o durere fizică în piept pe care nu o mai simțise de 10 de ani. Mâinile sale au strâns tableta cu atâta forță încât încheieturile degetelor au albit. Pentru o clipă, cel mai puternic om din țară s-a simțit complet neajutorat. Secretara a bătut delicat la ușa de sticlă. Era o femeie de vreo 40 de ani, eficientă și discretă, care lucra pentru el de peste 15 ani, fără să fi văzut vreodată vreo demonstrație de emoție pe fața lui. Când el i-a făcut semn să intre, a observat imediat ceva diferit în expresia lui. "Domnule, Consiliul așteaptă în sala de ședințe," a spus ea, menținând tonul profesional, deși ochii ei demonstrau îngrijorare. El a rămas tăcut câteva secunde, încă procesând imaginile pe care tocmai le văzuse. Când a vorbit în cele din urmă, vocea sa purta un ton pe care ea nu îl mai auzise niciodată. Un amestec de hotărâre și ceva ce părea aproape disperare. "Anulați ședința. De fapt, anulați tot ce am pentru astăzi. Am nevoie să localizați o persoană pentru mine." "O persoană, domnule?" Era ceva mult mai profund și înfricoșător. "Nu este treaba noastră. Nu este o investiție profitabilă. Nu este genul de lucru pe care oamenii ca mine le fac. Banii nu sunt o problemă. Un alt copil, o altă scară, o altă uniformă, o altă violență." Imaginile se amestecau în mintea lui, trecutul și prezentul se confuzau într-un dans crud de coincidențe care nu puteau fi doar coincidențe. El a închis ochii și pentru prima dată în decenii și-a permis să simtă. Ploaia bătea în geamurile biroului cu aceeași intensitate ca în acea după-amiază de marți, acum 27 de ani, când totul a început să se prăbușească. Milionarul nu dormise de când văzuse videoclipul, rămânând treaz toată noaptea, plimbându-se prin coridoarele goale ale triplexului său, retrăind amintiri pe care le îngropase sub munți de contracte și cifre.
La 6 dimineața, secretara a venit la birou cu un raport complet. Ochii ei demonstrau oboseala celui care lucrase toată noaptea, dar și o determinare care și-a surprins chiar și șeful. Ea mobilizase o mică rețea de contacte, anchetatori, asistenți sociali, chiar și un jurnalist care acoperea cazuri de violență polițienească. Fetița se numește, a început ea consultându-și notițele. Nu, a întrerupt-o sec ridicând mâna, fără nume, spune-mi doar unde este și cum este. Era inconștientă la baza scării, cu o fractură deschisă la piciorul stâng, 3 coaste rănite și multiple vânătăi. A fost dusă la spitalul municipal Sfântul Vasile. Continuă, spuse el, așezându-se pentru prima oară de când intrase ea în birou. Nu are familie înregistrată, trăiește pe străzi de cel puțin 6 luni, conform martorilor locali. Aparent, a fost abandonată de o femeie pe care locuitorii zonei o descriu ca fiind tânără, slabă, cu probleme de dependență chimică. La fiecare cuvânt, milionarul simțea ca și cum un cuțit se învârtea încet în stomacul său. Descrierea mamei fetei îi răsuna tulburător în cele mai dureroase amintiri. Medicii spun că n-a scos un cuvânt de când s-a trezit, continuă secretara, vocea ei devenind mai blândă pe măsură ce observa impactul informațiilor asupra șefului ei. Este într-o cameră cu alte 3 fete, dar refuză să mănânce sau să interacționeze cu cineva. Asistentele sunt îngrijorate. Se ridică brusc, mergând până la dulapul unde își ținea câteva obiecte personale. În spatele unui sertar încuiat, mâinile lui găsiră o cutiuță de catifea albastră pe care nu o mai atinsese de ani de zile. Înăuntru, un lanț subțire de argint cu un pandantiv în formă de stea, ultimul cadou pe care îl dăduse surorii sale mai mici, înainte ca totul să se destrame. Pregătește mașina, spuse el, punând cutia în buzunarul hainei. Mergem la spital. Secretara clipi surprinsă. Domnule, aveți întâlnire cu investitorii japonezi într-o oră și imediat după am spus să pregătești mașina. Vocea lui avea un ton hotărât care nu admitea contraziceri. Și anulează toate întâlnirile din săptămâna asta. Toate. Călătoria până la spitalul municipal a fost tăcută. Milionarul observa pe fereastra mașinii blindate străzile pe care le cunoștea doar prin rapoarte economice. Barăși de lemn se amestecau cu mici magazine, copii se jucau pe terenuri virane, iar viața își urma cursul haotic și imprevizibil. Era o lume complet diferită de realitatea lui de sticlă și oțel, dar ciudat de familiară. Când au ajuns la spital, diferența de lume a devenit și mai evidentă. Holul era plin de oameni care așteptau să fie consultați. Mirosul de dezinfectant se amesteca cu duhoarea de umanitate suferindă, iar țipete de durere răsunau pe coridoarele slab iluminate. Unii pacienți l-au recunoscut. Era imposibil să nu recunoști una dintre cele mai fotografiate fețe din țară, dar expresia lui sumbră descuraja orice apropiere. Directorul spitalului a apărut rapid, o femeie de vârstă mijlocie cu părul grizonat și ochi obosiți, care vedeau prea multă suferință în fiecare zi. Ea îl întâmpină cu un amestec de surpriză și neîncredere. La urma urmei, bărbați ca el nu călcau de obicei pe acolo din motive altruiste. Este o onoare să vă avem aici, spuse ea, întinzându-i mâna. Cu ce vă pot ajuta? Vreau să văd copilul care a fost agresat marți, fata care a căzut pe scări. Directorul se încruntă. Domnule, avem protocoale stricte pentru vizite, mai ales când este vorba de un minor în situație de vulnerabilitate. Sunteți rudă cu ea? Pentru o clipă, el ezită. Tehnic, nu avea nicio legătură oficială cu fetița, dar ceva în interiorul lui, o certitudine care sfida orice logică, șoptea contrariul. Poate, fu tot ce spuse. Directorul îl conduse pe coridoarele spitalului, sandalele ei de cauciuc răsunând pe podeaua de linoleum. Trecură prin saloane aglomerate, echipamente vechi, personal supra-solicitat. Era un loc unde moartea și viața dansau un vals constant, unde miracole și tragedii se alternau cu frecvența mareelor. Când ajunseră la salonul pediatric, ea se opri în fața ușii. Este în patul 3.
După cum v-am spus, n-a vorbit cu nimeni de când a ajuns. Psihologul nostru crede că ar putea fi o traumă psihologică profundă. El dădu din cap și împinse ușa încet. Camera era mică și înghesuită, cu 4 paturi ocupate de copii de vârste diferite. Mirosul de medicamente și suferință era aproape sufocant, dar ochii lui au fost imediat atrași spre al 3-lea pat, unde o siluetă minusculă stătea ghemuită sub o pătură albastră deschis. Fetița era trează, privind fix la fereastra murdară care dădea spre o curte interioară a spitalului. Fața ei era marcată de mici tăieturi și vânătăi violete, piciorul stâng imobilizat într-un gips alb. Părea și mai mică acolo în pat, pierdută printre cearșafurile spitalului, ca o vrăbiuță rănită. Când se apropie, ea întoarse încet capul spre el. Pentru o clipă, privirile lor se întâlniră, iar milionarul simți ca și cum ar fi primit un pumn în stomac. Ochii fetei erau de un castaniu profund, aproape negru, exact ca ai surorii pe care o pierduse cu atâția ani în urmă. Dar nu doar asemănarea fizică îl impresionă, era ceva mai profund, mai visceral. Era ca și cum ea îl recunoștea și ea, ca și cum privirile lor se conectau printr-un fir invizibil, țesut de destin și de durerea împărtășită. Se apropie încet, scoțând din buzunar un mic ursuleț de pluș pe care îl cumpărase din holul spitalului. Era maro, deschis cu o cravată roșie, simplu dar drăgălaș. Îl puse cu grijă pe noptieră, la îndemâna ei. Fetița se uită la ursuleț, apoi la el, și în cele din urmă întinse o mână mică și tremurândă pentru a-l atinge. Atunci observă cicatricea fină de pe încheietura mâinii ei, aproape imperceptibilă, dar identică cu una pe care o cunoștea foarte bine. În acel moment, toate certitudinile sale raționale se năruiră și el știu că nu se afla acolo întâmplător. Milionarul rămase lângă pat aproape 2 ore, observând-o pe fetiță în tăcere. Ea luase ursulețul de pluș și îl ținea strâns la piept, ochii închiși ca și cum ar fi dormit. Dar el își dădea seama, după respirația neregulată, că rămânea trează, doar prefăcându-se pentru a nu fi nevoită să interacționeze cu lumea din jur. În tot acest timp, angajații ai spitalului trecură prin cameră, unii aruncând priviri curioase spre bărbatul impunător care rămânea acolo ca o statuie. Asistente medicale verificau ceilalți pacienți, medici își făceau rondul, dar fetița continua să stea nemișcată, îmbrățișând ursul, creând o bulă de tăcere în jurul ei. Când se ridică în cele din urmă pentru a pleca, ea deschise ochii pentru prima oară de când sosise el. Nu spuse nimic, dar era ceva în privirea ei, o implorare mută, o rugăminte tăcută să nu o abandoneze și el. El ezită la ușă, simțind greutatea acelei priviri pe spate ca o ancoră care încerca să-l împiedice să plece. "Vin mâine," șopti el, mai mult pentru sine decât pentru ea, dar văzu în ochii fetiței că aceasta înțelesese. Pe drumul de întoarcere spre birou, milionarul rămase într-o tăcere absolută, ignorând încercările secretarei de a discuta despre întâlnirile anulate și ședințele pierdute. Mintea îi era complet absorbită de evenimentele din ultimele ore, încercând să proceseze emoții pe care le îngropase atât de adânc, încât aproape uitase de existența lor. Când ajunse la clădire, se duse direct la apartamentul său de la ultimul etaj, concedind toți angajații și închizându-se în biroul său particular. Acolo, înconjurat de rafturi pline de cărți pe care nu avea niciodată timp să le citească și opere de artă pe care le cumpărase mai mult pentru statut decât pentru apreciere, el permise în sfârșit memoriilor îngropate să revină la suprafață. Cu 27 de ani în urmă, avea 25 de ani și tocmai absolvise facultatea de administrare a afacerilor. Era ambițios, hotărât, dar încă mai păstra o scânteie de umanitate pe care anii de afaceri încă nu o stinseseră. Locuia cu mama și sora mai mică într-o casă modestă la periferia orașului, visând să se îmbogățească pentru a oferi o viață mai bună familiei.
Sora lui avea doar 5 ani pe atunci, aceeași vârstă cu fetița din spital. Era un copil vesel și afectuos, care îl aștepta în fiecare zi la ușă cu un zâmbet radiant și îmbrățișări călduroase. Îi spunea fratele din stele, pentru că, spunea ea, era prea înalt și nu putea decât să fi căzut din ceruri. Totul s-a schimbat într-o după-amiază ploioasă de marți. Mama ieșise la muncă, lăsând fetița în grija unei vecine în vârstă. Dar vecinei i s-a făcut brusc rău și a fost dusă la spital, lăsând copilul singur. Speriată și confuză, ea a decis să o caute pe mama în centrul orașului. A fost găsită câteva ore mai târziu, rătăcind pe străzile aglomerate, plângând și strigând-o pe mama. Un agent de pază dintr-un mall a abordat-o într-un mod agresiv, acuzând-o că este o hoață care încearcă să fure. Când a încercat să explice că s-a pierdut, el a împins-o cu forța, făcând-o să se lovească cu capul de bordura de beton. Tânărul care era el pe atunci a ajuns la fața locului la scurt timp după poliție și ambulanță și a găsit sora inconștientă, sângerând, în timp ce agentul de pază încerca să-și justifice acțiunea, susținând că copiii străzii sunt toți la fel. Furia pe care a simțit-o în acel moment a fost cea mai intensă din toată viața sa. Ea a fost dusă la spital, unde a rămas internată timp de aproape o lună din cauza unei traume craniene. În această perioadă, asistenți sociali s-au implicat în caz, punând la îndoială capacitatea familiei de a avea grijă de copil. Mama, deja fragilă din cauza problemelor de sănătate mentală și a dependenței de alcool, a intrat într-un colaps total. Într-o dimineață de duminică, când a ajuns la spital pentru a o vizita, a descoperit că sora sa fusese transferată într-un centru de plasament în timpul nopții. Asistenții sociali au susținut că familia era disfuncțională și că copilul avea nevoie de un mediu mai stabil. A luptat luni de zile pentru custodia surorii sale, cheltuind toate economiile pe avocați și procese. Dar era tânăr, necăsătorit, fără un venit fix stabil, iar sistemul nu avea încredere în capacitatea sa de a crește un copil. La fiecare audiere, la fiecare hârtie respinsă, simțea neputința crescând ca un cancer în pieptul său. Ultima oară când a văzut-o a fost prin grațiile de fier ale centrului de plasament într-o după-amiază de iarnă. Era slabă, palidă, ochii care înainte străluceau acum erau opaci și distanți. Nu l-a recunoscut la început, iar când a făcut-o în cele din urmă, nu a zâmbit. Doar s-a uitat la el cu o expresie de abandon și trădare pe care o va purta cu el pentru tot restul vieții. "De ce m-ai lăsat aici, frate din stele?" a fost singurul lucru pe care l-a spus înainte ca o angajată să o ducă înapoi înăuntru. 2 săptămâni mai târziu, ea a dispărut din centru în timpul nopții. Nu a mai fost găsită niciodată. Din acea zi s-a transformat într-o persoană complet diferită și a canalizat toată durerea, furia și vina în ambiție nestăvilită. A lucrat 18 ore pe zi, a făcut afaceri nemiloase, a construit relații bazate pur și simplu pe interes reciproc. În mai puțin de 10 ani devenise milionar. În 20 de ani era unul dintre cei mai bogați oameni din țară. Dar banii nu au umplut niciodată golul lăsat de ea. Nu a șters niciodată imaginea ochilor ei acuzatori prin grațiile centrului de plasament. Nu a redus niciodată la tăcere întrebarea care îi răsuna în minte în fiecare noapte: "De ce m-ai lăsat aici, frate din stele?" Acum, stând în biroul său luxos, privind orașul luminat prin ferestrele panoramice, știa exact de ce se simțise atât de atras de fetița din spital. Nu era doar asemănarea fizică sau situația similară. Era oportunitatea de răscumpărare pe care o oferea soarta, o a doua șansă de a nu abandona un copil care avea nevoie de el. Dar știa, de asemenea, că nu va fi simplu. Viața lui actuală nu avea loc pentru copii, pentru emoții, pentru orice altceva decât profit și putere. Toți cei din jurul său, parteneri, angajați, chiar și secretara,
Se așteptau ca el să mențină aceeași răceală calculată care îl făcuse cine era. Implicarea cu un copil abandonat ar fi văzută ca o slăbiciune, un sentimentalism, o fisură în armura sa de executiv implacabil. Ar putea afecta afacerile sale, reputația sa, tot imperiul pe care îl construise cu atâtea sacrificii. Dar când a închis ochii, singurul lucru pe care îl putea vedea erau ochii căprui ai fetiței din spital, ținând ursulețul de pluș la piept. Și întrebarea pe care o pusese sora lui cu atâția ani în urmă, răsunând din nou în mintea lui. De data aceasta nu va abandona, nu conta prețul. În dimineața următoare, milionarul a ajuns la spital înainte chiar ca medicii să înceapă vizitele. Petrecuse toată noaptea planificând, luând decizii despre care știa că vor fi ireversibile. În buzunarele hainei purta documente pe care echipa sa de avocați le pregătise în grabă în timpul nopții și un iepuraș mic de pluș roz pe care îl cumpărase dintr-un magazin de jucării care s-a deschis special pentru el. Spitalul era mai liniștit la acea oră matinală, doar sunetul echipamentelor medicale și pașii grăbiți ai profesioniștilor din domeniul sănătății răsunând pe holuri. Când a ajuns la salonul pediatric, a găsit fetița trează, așezată în pat cu ursul Maro, pe care îl dăduse cu o zi înainte, strâns îmbrățișat la piept. Ea s-a uitat la el când a intrat și pentru prima dată a existat ceva asemănător cu recunoașterea în ochii ei. Nu chiar un zâmbet, ci o diminuare aproape imperceptibilă a tensiunii din umeri. Era ca și cum, într-un fel, îl așteptase. "Bună dimineața," spuse el blând, apropiindu-se încet de pat. "Am adus un prieten să țină companie ursului tău." Era o femeie în jur de 30 de ani, cu părul creț prins într-un coc și ochi blânzi care văzuseră multe în anii ei de profesie. "Încă nu a vrut să mănânce nimic de ieri," spuse asistenta, adresându-se milionarului ca și cum ar fi fost o rudă apropiată a copilului. Îi îngrijorează pe medici. El se uită la fetiță, care se întorsese să îmbrățișeze ambele animale de pluș, prefăcându-se că nu aude conversația. O idee îi veni în minte, ceva ce sora lui obișnuia să facă atunci când nu voia să mănânce. "Pot încerca?" întrebă el asistenta, indicând tava cu mâncare. Profesionista ezită un moment, dar era ceva în expresia lui care o liniști. Îi dădu tava și ieși din cameră, dar rămase aproape de ușă, observând prin sticlă. Milionarul se așeză cu grijă pe marginea patului, echilibrând tava în poală. Luă o lingură din terciul călduț și o oferi mai întâi ursului Maro. Făcu el, prefăcându-se că jucăria mănâncă. Ursulețul a spus că este delicios. Acum este rândul iepurelui. Oferi o lingură iepurașului roz, făcând aceleași sunete de aprobare. Fetița observă atent, un ușor interes strălucind în ochii ei pentru prima dată de când ajunsese la spital. "Acum sunt îngrijorați," continuă el, întorcându-se spre ea cu cea mai serioasă expresie pe care a putut să o facă. "Spun că trebuie să mănânci și tu, altfel le va fi foarte foame singuri." Pentru un timp îndelungat, ea doar se uită la el. Apoi, încet, deschise gura și îi permise să pună o mică porție din terci. Mestecă încet, ca și cum ar testa nu doar gustul, ci și dacă se putea încrede în acel bărbat ciudat care își trata animalele de pluș ca și cum ar fi reale. O lingură deveni 2, apoi 3. În 15 minute, jumătate din terci dispăruse, mai mult decât mâncase ea în 2 zile. Asistenta, observând de la ușă, zâmbi pentru prima dată de mult timp. În timp ce fetița mânca, milionarul începu să vorbească încet, spunând povești simple despre animalele de pluș. Inventă nume pentru ei: Bruno, ursul curajos, și Rosalia, iepurașul aventurier, și creă mici narațiuni despre aventurile lor imaginare. Nu erau povești elaborate, dar aveau ceva ce ea nu mai auzise de mult timp: afecțiune autentică.
Când terciul se termină, el întrebă dacă ar vrea să citească una dintre cărțile pe care le adusese. Era o poveste simplă despre o fetiță și animalul ei de companie, cu ilustrații colorate și cuvinte mari. Ea dădu din cap aproape imperceptibil. În timp ce citea, milionarul observa cum ea se apropia treptat, mai întâi doar întorcând corpul în direcția lui, apoi aplecându-se puțin pentru a vedea mai bine imaginile. Când ajunseră la jumătatea cărții, ea era sprijinită de brațul lui, respirația mai calmă și regulată. Atunci apăru la ușă directoarea spitalului, însoțită de o femeie mai tânără cu haine formale și o mapă cu documente. Clar, un asistent social. Milionarul recunoscu tipul imediat, același care îi luase sora cu mulți ani în urmă. "Domnule," spuse directoarea, intrând în cameră cu o expresie precaută, "aceasta este asistenta socială responsabilă de cazul fetiței. Trebuie să vă pună câteva întrebări." Asistenta socială era o femeie în jur de 40 de ani, cu părul blond prins într-o coadă de cal severă și ochi care dezvoltaseră o duritate profesională de-a lungul anilor. Ea observă scena, bărbatul bogat citind pentru copilul abandonat, cu o expresie care amesteca scepticism și neîncredere. "Domnule, trebuie să înțeleg care este relația dumneavoastră cu acest copil," spuse ea, scoțând un blocnotes din mapă. "Nu avem nicio înregistrare de rudenie sau legătură legală între dumneavoastră." Milionarul simți fetița înțepenindu-se lângă brațul lui. Ea încetase să se mai prefacă că doarme și acum observa conversația cu ochii măriți, ca un animal speriat gata să fugă. "Încă nu," fu tot ce spuse el, vocea lui purtând un ton de autoritate care o făcu pe asistenta socială să dea un pas înapoi. "Cum adică, încă nu?" El așeză cu grijă cartea deoparte și se ridică, scoțând din buzunarul interior al hainei o mapă cu documente. "Vreau să încep procesul de adopție al acestui copil." Liniștea care urmă fu asurzitoare. Asistenta socială clip de câteva ori, ca și cum nu ar fi fost sigură că auzise corect. Directoarea spitalului deschise și închise gura de câteva ori, fără a putea formula cuvinte. "Domnule," spuse în cele din urmă asistenta socială, "adopția este un proces complex care implică evaluări psihologice, vizite la domiciliu, perioade de adaptare. Nu este ceva ce se decide de pe o oră pe alta." "Înțeleg," răspunse el calm, "și sunt pregătit să trec prin toate procedurile necesare. Avocații mei au început deja demersurile legale." Fetița se uita la el cu o expresie nedescifrată, îmbrățișând animalele de pluș cu mai multă forță. Era speranță în ochii ei, dar și teamă, ca și cum ar ști că lucrurile prea bune ca să fie adevărate de obicei nu sunt adevărate. "Dar, domnule," insistă asistenta socială, "aveți experiență cu copiii? Sunteți pregătit pentru responsabilitatea de a crește un copil care a trecut prin traume severe?" Milionarul se uită la fetiță, apoi la asistenta socială. Când vorbi, vocea lui avea o fermitate care nu admitea contestație. "Sunt pregătit să învăț și sunt pregătit să-i ofer tot ceea ce merită să aibă un copil." Asistenta socială mai făcu câteva notițe, clar inconfortabilă cu situația. "Ei bine, domnule, va trebui să programez un interviu formal cu dumneavoastră la biroul nostru și va fi necesar să facem o evaluare psihologică completă pe lângă vizitele la domiciliu pentru a verifica dacă mediul dumneavoastră este adecvat pentru un copil." "Perfect," spuse el, dându-i o carte de vizită. "Secretara mea va lua legătura pentru a programa tot ce este necesar." Când cele două femei ieșiră din cameră, o liniște apăsătoare se așternu între el și fetiță. Ea continua să fie îmbrățișată de animale, dar ochii ei nu se dezlipeau de fața lui, ca și cum ar încerca să-i descifreze intențiile. "Chiar vrei să mă duci la tine acasă?" întrebă ea brusc, cu o voce răgușită din cauza lipsei de utilizare. Erau primele cuvinte pe care le spunea de când ajunsese la spital, iar impactul a fost ca un pumn în stomacul milionarului.
Vocea ei era identică cu cea a surorii lui, același ton dulce, aceeași cadență muzicală pe care o auzise ultima oară cu mai bine de 2 decenii în urmă. Da, răspunse el simplu, dacă vrei să vii. Și dacă nu sunt o fetiță bună. Dacă îți sparg lucrurile sau îți murdăresc casa. Întrebarea dezvăluia atât de multe despre ceea ce trăise, despre de câte ori probabil fusese respinsă, pentru că nu corespundea așteptărilor adulților. Se așeză din nou pe marginea patului, alegând cu grijă cuvintele. Atunci vom curăța împreună și vom repara ce se poate repara, spuse el. Și, dacă nu se poate repara, cumpărăm altceva. Lucrurile sunt doar lucruri. Ceea ce contează sunt oamenii. Ea se uită la el un timp îndelungat, ca și cum ar testa sinceritatea cuvintelor sale. Apoi, încet, întinse o mână mică și o atinse ușor pe a lui. Cum te cheamă?" întrebă ea. El ezită. Numele lui era în reviste, ziare, emisiuni de televiziune. Era sinonim cu putere și bogăție, dar și cu răceală și neînduplecare. Nu așa voia să fie cunoscut de ea. Cum ai vrea să-mi spui?" întrebă el înapoi. Ea se gândi un moment, jucându-se cu urechea iepurelui roz. Unchiule, spuse ea în cele din urmă, pot să-ți spun unchiule? Inima lui se strânse. Era aproape aceeași poreclă pe care o folosea sora lui, adaptată pentru noua sa realitate. Sigur, spuse el, vocea ușor controlații, unchiule este perfect. Zilele următoare au devenit o rutină pe care milionarul nu o mai experimentase niciodată. În fiecare dimineață, înainte chiar ca soarele să răsară complet, el își anula primele întâlniri și se îndrepta spre spital. Aducea mereu ceva nou, cărți, jucării, puzzle-uri simple sau pur și simplu flori culese din grădina clădirii sale. Dar cel mai valoros cadou pe care îl oferea era prezența sa constantă și răbdătoare. Fetița, care începuse să-i spună doar unchiule după acea primă zi, începu încet să se deschidă. Mai întâi au fost cuvinte izolate, răspunzând la întrebări directe cu monosilabe. Apoi fraze scurte, cereri timide, observații despre cărțile pe care el le citea. Într-o săptămână ea spunea mici povești despre viața ei pe stradă, dezvăluind o lume a supraviețuirii pe care el abia o putea înțelege. Aveam o păpușă, spuse ea într-o dimineață ploioasă, în timp ce colorau împreună o carte de desene. Era de plastic, dar mă prefăceam că este de adevăratelea. Într-o zi, un bărbat a încercat să o ia ca să o vândă și l-am mușcat de mână. Milionarul se opri din colorat și se uită la ea. Ce s-a întâmplat după aceea? Mi-a dat o palmă și a luat păpușa oricum, răspunse ea sec, ca și cum ar vorbi despre vreme, dar n-am plâns. Să plângi pe stradă este periculos. Fiecare dezvăluire era ca o lamă ascuțită care îi tăia inima. El începu să înțeleagă amploarea responsabilității pe care și-o asumase. Nu era vorba doar de a oferi o casă și mâncare unui copil. Era vorba despre vindecarea rănilor invizibile, reconstruirea capacității de a avea încredere, învățarea faptului că lumea ar putea fi bună. Între timp, viața lui de afaceri începu să sufere consecințele noii sale priorități. Întâlnirile erau constant amânate, deciziile importante erau delegate, iar prezența sa la birou devenise sporadică și imprevizibilă. Secretara, care inițial susținuse decizia sa cu discreție profesională, începu să demonstreze o îngrijorare crescândă. Domnule, spuse ea într-o după-amiază de joi, când el ajunse la birou doar pentru a lua câteva documente înainte de a se întoarce la spital. Partenerii încep să pună întrebări. Ați pierdut 3 întâlniri importante săptămâna aceasta și sunt decizii pe care doar dumneavoastră le puteți lua. El se opri din revizuirea hârtiilor și se uită la ea. În cei 15 ani în care lucraseră împreună, ea fusese martora tăcută a transformării sale dintr-un tânăr ambițios într-un director neînduplecat. Acum asista la procesul invers, iar acest lucru o făcea vizibil inconfortabilă. Ce fel de întrebări?"
întrebă el. Despre stabilitatea dumneavoastră emoțională, despre capacitatea dumneavoastră de a conduce compania. Există zvonuri că aveți o cădere nervoasă. Milionarul râse amar. O cădere nervoasă. Dacă ar fi știut doar că experimentează exact opusul, se întâlnea cu el însuși pentru prima dată în decenii. Și tu ce crezi?" o întrebă el. Secretara ezită, clar împărțită între loialitatea personală și îngrijorarea profesională. Cred că sunteți diferit, mai uman, dar cred și că riscați tot ceea ce ați construit pentru un copil pe care abia îl cunoașteți." Poate că exact asta trebuie să fac," răspunse el, punând documentele în mapă. Poate că tot ceea ce am construit nu valorează nimic dacă nu pot folosi pentru a proteja pe cineva care are nevoie. În aceeași după-amiază la spital, fetița puse o întrebare care îl lăsă fără răspuns timp de mai multe minute. Unchiule, ai copii?" Ei asamblau un puzzle simplu, un peisaj cu un lac și munți în fundal. Ea devenise surprinzător de abilă în a găsi piesele potrivite, degetele ei mici lucrând cu o concentrare intensă. "Nu," spuse el în cele din urmă. "Nu am avut niciodată." De ce? Era o întrebare directă, pusă cu onestitatea brutală pe care doar copiii o posedă. Cum să explice că el își petrecuse ultimii 25 de ani construind ziduri în jurul inimii? Cum să spună că alesese în mod deliberat o viață solitară pentru că era mai sigură, mai previzibilă? "Cred că așteptam persoana potrivită," spuse el, potrivind o piesă albastră a cerului în puzzle. "Și acum ai găsit-o?" El se uită la ea, părul castaniu începând să crească, după ce asistentele îl spălase și îl pieptănase corespunzător, fața încă marcată de vânătăile care începeau să se îngălbenească. Ochii căprui, observându-l cu un amestec de speranță și precauție. "Cred că da," răspunse el. În acel moment, asistenta socială sosi pentru a doua vizită, însoțită de data aceasta de un psiholog infantil și un reprezentant al Ministerului Public. Echipa se prezentă ca făcând parte din protocolul de evaluare pentru procesul de adopție, dar tensiunea din aer era palpabilă. Psihologul, un bărbat în jur de 50 de ani cu ochelari cu rame aurii și o expresie perpetu serioasă, se așeză pe un scaun lângă pat și începu să-i pună întrebări fetiței. Erau întrebări aparent inocente despre cum se simțea, ce-i plăcea să facă, cum vedea relația ei cu milionarul. "El este drăguț cu mine," spuse ea, îmbrățișând ursul Maro. "Aduce jucării și citește povești și nu țipă când pun întrebări." "Și cum te-ai simți locuind în casa lui?" întrebă psihologul. Fetița se uită la milionar, apoi înapoi la reprezentantul legal. "Cred că mi-ar fi teamă să nu sparg ceva. Casele oamenilor bogați au multe lucruri frumoase. Și dacă ai sparge ceva?" "A spus că am curățat împreună și am cumpăra altul dacă nu s-ar putea repara," răspunse ea, repetând exact cuvintele pe care le folosise el cu zile în urmă. Reprezentanta parchetului, o femeie tânără cu o expresie hotărâtă, își îndreptă întrebările către milionar. "Domnule, aveți experiență anterioară cu îngrijirea copiilor? Ați avut grijă de copii pentru perioade prelungite?" "Nu," recunoscu el, "dar sunt dispus să învăț și am resurse pentru a angaja cei mai buni profesioniști care să mă ajute atunci când este necesar." "Parentajul nu se cumpără, domnule," spuse ea sec. "Necesită disponibilitate emoțională, timp, răbdare, calități pe care executivii de poziția dumneavoastră adesea nu le au." Critica a fost directă și dureroasă, mai ales pentru că atingea temeri pe care el însuși le înfruntase în ultimele săptămâni. Oare era egoist? Oare încerca să folosească copilul pentru a umple un gol în propria viață, fără a lua în considerare în mod adecvat nevoile ei? "Aveți dreptate," spuse el în cele din urmă. "Nu am experiență cu copiii. Nu știu dacă voi fi un tată bun. Dar știu că ea are nevoie de cineva și știu că îi pot oferi siguranță, educație, dragoste și toate oportunitățile pe care merită să le aibă." "Dragoste?" repetă psihologul, notând în blocul său.
Acesta este un cuvânt puternic, domnule. Cunoașteți acest copil doar de 2 săptămâni. Milionarul se uită la fetiță, care încetase să se joace cu puzzle-ul și acum observa conversația cu ochii mari, înțelegând clar că viitorul ei era decis în acea cameră. Am pierdut o soră când avea aceeași vârstă cu acest copil, spuse el, vocea devenind mai joasă. Am pierdut-o pentru că nu am luptat suficient, pentru că nu am avut suficient curaj, pentru că am permis unui sistem birocratic să o ia. Voi petrece restul vieții întrebându-mă ce s-a întâmplat cu ea, unde este, dacă este bine. Nu voi comite aceeași greșeală de 2 ori. Tăcerea care a urmat a fost apăsătoare. Fetița îl privea cu o expresie nouă, ca și cum l-ar vedea pentru prima dată. Era ceva în ochii ei, nu doar recunoștință, ci un fel de recunoaștere profundă, ca și cum ar înțelege durerea din spatele cuvintelor lui. Unchiule, spuse ea blând, crezi că sora ta este într-un loc frumos acum? Întrebarea îl luă prin surprindere. Înghiți în sec, luptând împotriva emoțiilor care amenințau să-l copleșească. Sper că da, șopti el. Sper foarte mult că da. Fetița se apropie de marginea patului și pentru prima dată de când se cunoscuseră, își întinse brațele spre el. El o îmbrățișă cu grijă, simțind cât de mică și fragilă era, dar și percepând forța surprinzătoare din brațele ei subțiri. Voi avea grijă și eu de tine, unchiule, murmură ea la umărul lui, ca să nu mai fii trist pentru sora ta. În acel moment, în fața profesioniștilor care puneau la îndoială capacitatea lui de a iubi un copil pe care abia îl cunoștea, milionarul știa cu certitudine absolută că ar face orice pentru a proteja acea fetiță. Orice. 3 săptămâni după începerea vizitelor la spital, milionarul primi un telefon care avea să schimbe totul. Era sâmbătă dimineața de vreme și se afla în biroul său de acasă, revizuind rapoarte medicale și documente legale legate de procesul de adopție, când secretara sună cu o urgență în voce pe care nu o mai auzise niciodată. Domnule, trebuie să veniți imediat la spital, spuse ea fără preambul. Fetița a avut o criză în timpul nopții, țipa strigând pe cineva pe nume Elena. Medicii au reușit să o calmeze, dar ea vă cheamă pe dumneavoastră. Elena. Numele lovi milionarul ca un fulger. Elena era numele surorii sale. Ajunse la spital în timp record, purtând încă pijamalele sub o haină aruncată repede peste ele. Coridorul de pediatrie era mai aglomerat decât de obicei la acea oră, cu asistente medicale care veneau și plecau din salonul unde era internată fetița. Când intră în salon, o găsi așezată în pat, îmbrățișând cele 2 jucării de pluș, cu fața roșie și umflată de atâta plâns. Ea îl văzu și imediat își întinse brațele spre el, așa cum făcuse cu o zi înainte în timpul vizitei asistenților sociali. Unchiule, spuse ea cu vocea răgușită și disperată. Am văzut-o pe fata cu ochii triști. El o îmbrățișă, simțind corpul ei mic tremurând lipit de al lui. Pe cine ai văzut, micuță? Pe Elena, fata care îmi lăsa mâncare uneori pe stradă. Avea ochi la fel ca ai tăi, unchiule. Și spunea mereu că caută pe cineva, dar nu mi-a spus niciodată pe cine. Lumea se opri. Milionarul simți ca și cum pământul s-ar fi deschis sub picioarele lui. Elena, repetă el, vocea ieșind ca un șoaptă. Era slabă, foarte slabă și avea părul la fel ca al meu, dar mai închis, și avea o cicatrice aici. Fetița arătă spre propriul încheietura mâinii, exact unde el observase semnul pe fetiță încă din prima zi. La fel ca a mea. Mâinile milionarului tremurau când prinse delicat încheietura mâinii copilului, observând cicatricea fină care îi atrăsese mereu atenția. Era identică cu cea pe care sora sa o făcuse la vârsta de 4 ani, când încercase să ia un pahar de sticlă care se spărsese și se tăiase, încercând să adune cioburile. Micuță, spuse el, luptând să-și mențină vocea fermă, această Elena a spus ceva despre faptul că are un frate. Fetița dădu din cap cu vigoare. Vorbea mereu despre fratele din ceruri.
Spunea că este foarte înalt și foarte frumos și că într-o zi o va găsi și o va duce într-un loc frumos. Inima milionarului bătea atât de tare încât era sigur că toți cei din cameră o puteau auzi. Și ea ți-a spus ceva despre tine? Despre cine ești? Spunea că sunt specială, că trebuie să fiu puternică, pentru că oamenii speciali ca noi trebuie să aibă grijă unul de celălalt. Fetița ezită, ca și cum și-ar aminti ceva dureros. Dar într-o zi s-a îmbolnăvit foarte rău, unchiule. Tușea mult și nu putea sta în picioare. Am încercat să am grijă de ea, dar eram prea mică. Ce s-a întâmplat cu ea? Ochii fetiței se umplură din nou de lacrimi. Niște bărbați în halate albe au venit și au luat-o într-un pat cu roți. Mi-a spus să fiu o fetiță bună, că se va întoarce curând, dar nu s-a mai întors niciodată. Milionarul închise ochii, simțind lacrimi calde curgându-i pe față. Sora lui fusese acolo, în același oraș, pe aceleași străzi, având grijă de un copil pe care acum descoperea că este micuță, spuse el, deschizând ochii și uitându-se direct la ea. Elena a spus ceva despre faptul că tu ești fiica ei? A spus că atunci când se va face bine, vom avea o casă adevărată, cu jucării și mâncare în fiecare zi. Revelația a fost ca o avalanșă care se prăbușește peste el. Fetița nu era doar un copil abandonat care îi trezise compasiunea. Era nepoata lui, fiica surorii pe care o căutase de mai bine de 2 decenii, sângele din sângele lui, singura familie care îi mai rămăsese pe lume. O asistentă intră în salon în acel moment, cărând o tavă cu medicamente. Era aceeași femeie tânără care observase primele sale interacțiuni cu fetița și observă imediat starea lui emoțională. "Domnule, sunteți bine?" întrebă ea, îngrijorată. "Trebuie să fac un test ADN," spuse el brusc, încă îmbrățișând fetița. "Trebuie să confirm un lucru." "Un test ADN?" repetă asistenta confuză. "E nepoata mea," spuse el, uitându-se la copilul din brațe cu un amestec de bucurie și durere care era aproape insuportabil. "Elena era sora mea." Fetița se uită la el cu ochii mari. "Elena era sora ta? Sora pe care ai pierdut-o?" "Da," șopti el, "și asta înseamnă că tu ești familia mea adevărată." Pentru un moment, ea doar se uită la el, procesând informația. Apoi, încet, un zâmbet se răspândi pe fața ei, primul zâmbet adevărat pe care îl văzuse de când o cunoscuse. "Atunci nu mă vei lăsa," spuse ea, nu ca pe o întrebare, ci ca pe o constatare. "Familia nu abandonează familia." "Niciodată," promise el, îmbrățișând-o mai strâns. "Niciodată." În zilele care au urmat revelației, totul s-a schimbat. Testul ADN a confirmat ceea ce inima lui știa deja. Fetița era fiica Elenei, nepoata lui biologică. Descoperirea și-a adus o nouă dimensiune procesului de adopție, dar și noi complicații. Asistentul social, care se arătase sceptic cu privire la motivația milionarului de a adopta un copil necunoscut, se confrunta acum cu un caz mult mai complex. "Domnule," spuse ea în timpul unei întâlniri formale în biroul său, "faptul că există o relație de rudenie biologică vă întărește cu siguranță cazul, dar ridică și alte întrebări." "Ce întrebări?" întrebă el, prevăzând deja ce va urma. "De ce nu v-ați căutat niciodată sora? De ce nu ați încercat să localizați copilul înainte? Și mai ales, de ce sora dumneavoastră a trăit și a murit pe străzi, fără ca dumneavoastră să știți?" Erau întrebări juste și dureroase. În timpul zilelor de investigație care au urmat testului ADN, au reușit să urmărească ultimii ani din viața Elenei. Părăsise orfelinatul la vârsta de 18 ani, trăise pe străzi mai bine de un deceniu, dezvoltase dependență chimică ca mecanism de supraviețuire, rămăsese însărcinată cu un bărbat pe care nu l-au cunoscut niciodată, născuse într-o maternitate publică și încercase să-și crească singură fiica în cele mai adverse condiții posibile. Murise de pneumonie agravată de malnutriție și abuz de substanțe cu doar 6 luni în urmă, într-o secție a unui spital public, fără ca nimeni să-i revendice trupul.
Fiica rămăsese singură pe străzi până când a fost descoperită de alți locuitori din zonă, care au ajutat-o după cum au putut până în ziua agresiunii poliției. Am căutat-o, spuse milionarul cu vocea plină de vinovăție. Am căutat-o ani de zile, dar își schimbase numele, nu avea documente, trăia în invizibilitate. Am angajat detectivi particulari, am oferit recompense, am urmărit piste false, nu am încetat niciodată să o caut. Dar nu ați căutat în locurile potrivite, observă asistentul social. Nu ați căutat pe străzi, în centrele de plasament, în spitalele publice. Era adevărat și știa asta. Căutase prin metode convenționale, registre oficiale, instituții publice, rețele sociale. Nu coborâse niciodată în lumea subterană a orașului. Nu umblase niciodată prin mahalalele și podurile unde invizibilii își trăiau viețile paralele. Am greșit, recunoscu el, dar nu pot schimba trecutul. Pot doar să încerc să fac ceea ce trebuie acum. Asistentul social făcu notițe în raportul său. Înțelegeți că chiar dacă sunteți rudă biologică, va trebui totuși să treceți prin toate procedurile de evaluare? Custodia unui copil nu este un drept automat, nici măcar pentru membrii familiei. Înțeleg, spuse el, și sunt pregătit să fac tot ce este necesar. Dar nu toată lumea a fost mulțumită de revelație. În birou, vestea că CEO-ul încerca să adopte un copil, mai ales o rudă care apăruse de nicăieri, a provocat unde de șoc printre parteneri și directori. E o nebunie, spuse partenerul principal în timpul unei ședințe de urgență pe care au convocat-o fără prezența lui. Își pune în pericol toată reputația companiei din cauza unui copil pe care nici măcar nu-l cunoștea până luna trecută. Este mai mult decât atât, adăugă altul. Este instabil emoțional. A anulat 3 contracte importante, a pierdut 2 prezentări pentru investitori și deleagă decizii cruciale subordonaților. Nu așa ar trebui să acționeze un CEO. Secretara, care participa la ședință ca observator, se hotărâ în cele din urmă să vorbească. Cu tot respectul, domnilor, îl cunoașteți pe acest om de 10 de ani. A construit această companie de la zero, a transformat investiții de milioane în miliarde, nu a luat niciodată o decizie impulsivă în toată cariera sa. Dacă face asta, există un motiv care depășește ceea ce puteți vedea dumneavoastră. Motivul este clar, replică partenerul principal. Este o criză la mijlocul vieții combinată cu vinovăție familială. Dar crizele trec, iar când va trece, va trebui să ne confruntăm cu consecințele deciziilor pe care le ia acum. În acest scenariu tensionat, trebuia să navigheze milionarul, echilibrând presiunea profesională cu dorința sa tot mai mare de a întemeia o familie cu fetița. Și ea, la rândul ei, începea să înțeleagă complexitatea situației în care se aflau amândoi. Unchiule, întrebă ea într-o după-amiază în timp ce asamblau un nou puzzle, acesta cu 1000 de piese și o imagine a unui câmp înflorit. Oamenii nu vor ca tu să mă adopți? Întrebarea îl luă prin surprindere. Ea devenea din ce în ce mai perspicace, observând tensiunile și conversațiile șoptite care se petreceau în jurul ei. Unii oameni cred că ar fi mai bine dacă ai sta cu o altă familie, recunoscu el, hotărând să fie sincer. De ce? Pentru că cred că nu știu cum să am grijă de copii. Pentru că cred că viața mea este prea complicată pentru a avea o familie. Ea se gândi la asta un moment, potrivind o piesă galbenă a florii soarelui în colțul puzzle-ului. Și crezi că au dreptate? El se opri din căutat piese și se uită la ea. Cred că ar putea avea dreptate în legătură cu unele lucruri. Chiar nu știu cum să am grijă de copii. Viața mea este complicată. Dar cred că greșesc în legătură cu cel mai important lucru. Care este? Milionarul simte o înțepătură de dor amestecată cu recunoștință, dor de sora pe care nu o va mai vedea niciodată, recunoștință pentru că a găsit o parte din ea care era încă vie și respira lângă el. Mama ta era foarte deșteaptă, spuse el. Era,
aprobă fetița, și a spus că atunci când te voi găsi, voi ști imediat, pentru că familia recunoaște familia. Și ai știut? Ea se opri din joacă cu puzzle-ul și se uită direct în ochii lui. Am știut din prima zi, unchiule. Aveai același fel trist în ochi pe care îl avea și ea, și același fel grijuliu de a ține lucrurile, ca și cum ți-ar fi teamă să le spargi. În acel moment, milionarul știa că nu contează câte obstacole vor fi puse în calea sa, câți oameni îi vor pune la îndoială decizia sau câte sacrificii va trebui să facă. El va lupta până la capăt pentru a menține acel copil în viața sa, pentru că ea nu era doar nepoata lui. Ea era ultimul cadou pe care îl lăsase Elena și nu avea să risipească această a doua șansă. Revelația despre legătura de rudenie dintre milionar și fetiță ar fi trebuit să faciliteze procesul de adopție, dar a sfârșit prin a genera o furtună de complicații cu care niciunul dintre ei nu era pregătit să se confrunte. Povestea a ajuns la presă printr-o sursă anonimă din spital și în câteva ore toate ziarele importante din țară titrau cu titluri senzaționaliste. Milionarul descoperă o nepoată cerșetoare, scria cel mai mare ziar din oraș. Inima de gheață se topește pentru familie, ironiza altul, dar titlul care a durut cel mai mult a fost cel al tabloidului cel mai popular. Executivul folosește un copil pentru a-și curăța imaginea după ani de răceală. Milionarul se afla în biroul său când secretara intră în grabă cu o grămadă de ziare și o tabletă care arăta zeci de știri online. Fața ei era palidă și, în mod clar, nu știa cum să înceapă conversația. "Este rău?" întrebă el, fără să-și ridice ochii de la documentele pe care le revizuia. "Este mai rău decât rău," răspunse ea. "Sunt fotografii, domnule, cu dumneavoastră intrând în spital, cu fetița în pat. Cineva a reușit să acceseze imaginile de pe camerele de supraveghere de la internare." El închise ochii și respiră adânc. Anticipase că povestea va ajunge în cele din urmă în presă, dar spera să aibă mai mult timp pentru a se pregăti. Ce altceva? Există un interviu cu polițistul care a agresat-o. El spune că a fost provocat, că fetița era agresivă și amenințătoare. Și mai este... ezită ea. Ce? Există un interviu cu persoane care au cunoscut-o pe sora dumneavoastră. Ele spun lucruri foarte personale despre viața ei pe străzi. Milionarul simțea o furie crescând în pieptul său. Era una să-și expună propria viață privată. El alesese să fie o figură publică, dar să expună circumstanțele morții Elenei, vulnerabilitatea unui copil spitalizat, asta depășea toate limitele. "Vreau ca toți avocații noștri să lucreze la asta acum," spuse el, ridicându-se brusc. "Procese pentru defăimare, încălcarea vieții private, exploatarea imaginii unui minor. Nu vreau ca niciuna dintre aceste publicații să circule până la sfârșitul zilei." "Domnule," spuse secretara ezitantă, "poate ar fi mai bine dacă ați acorda un interviu, ați controla narativul." "Nu." Răspunsul său fu ferm și final. "Nu voi transforma viața acestui copil într-un spectacol pentru a satisface curiozitatea morbidă a oamenilor. Dar controlul presei s-a dovedit mai dificil decât controlul piețelor financiare. Poveștile se multiplicau ca virusii, fiecare nouă versiune mai distorsionată decât precedenta. Rețelele sociale fierbeau cu teorii ale conspirației, comentarii răutăcioase și speculații despre motivele adevărate ale milionarului. Cel mai rău a fost când a ajuns la spital în acea după-amiază și a găsit o mulțime de jurnaliști și curioși la intrare. Camere de televiziune, fotografi, reporteri care strigau întrebări, agenți de securitate care încercau să mențină ordinea. Era un circ complet și în centrul lui se afla un copil de 5 ani care dorea doar să se recupereze în pace. A reușit să intre pe intrarea de serviciu, dar când a ajuns în salonul de pediatrie, a găsit-o pe fetiță într-o stare de panică totală. Era ghemuită într-un colț al patului, acoperindu-și urechile cu mâinile, legănându-se înainte și înapoi ca un animal rănit.
"Unchiule!" strigă ea când îl văzu, sărind din pat și alergând spre brațele lui în ciuda gipsului de pe picior. "Spun lucruri rele, spun că nu mă vrei cu adevărat." El o îmbrățișă strâns, simțind corpul ei mic, tremurând de frică și confuzie. O asistentă se apropie, explicând că jurnaliștii încercaseră să intre în spital deghizați în vizitatori, că unii oferiseră bani angajaților pentru informații și că o reporteră încercase chiar să se dea drept asistent social pentru a obține un interviu cu fetița. "A auzit câteva conversații pe hol," spuse asistenta în șoaptă. "Oamenii spunând că totul este o punere în scenă, că domnul o folosește pentru a-și îmbunătăți imaginea publică. Ea nu înțelege pe deplin, dar știe că este ceva rău." Milionarul simți cum îi se rupe inima. Se uită la copilul din brațele lui, la ochii căprui plini de lacrimi și confuzie și luă o decizie care avea să schimbe totul. "Hai să plecăm de aici," spuse el. "Domnule?" întrebă asistenta surprinsă. "Ea nu poate sta aici, nu în această situație." "Vreau să o externez acum. Dar, domnule, ea încă are nevoie de câteva zile de observație, iar procesul legal..." "Mă ocup eu de procesul legal," îl întrerupse el. "Și pot angaja asistente medicale particulare care să aibă grijă de ea acasă. Ea nu mai poate fi expusă la asta." În următoarele 2 ore, el mobiliză o mică rețea de profesioniști, avocați care să se ocupe de externarea anticipată, medici particulari care să preia tratamentul, agenți de securitate care să asigure o ieșire discretă din spital. Dar mai ales trebuia să-i explice fetiței ce se întâmplă. "Micuță," spuse el așezându-se pe marginea patului, în timp ce ea își împacheta puținele lucruri, jucăriile de pluș, câteva cărți, o păpușă nouă pe care o asistentă simpatică i-o dăduse. "Înțelegi de ce spun oamenii aceste lucruri?" Ea se opri din aranjat lucrurile și se uită la el. "Pentru că ei cred că ești mincinos?" Simplitatea întrebării îl luă prin surprindere. "Cam așa ceva. Ei nu te cunosc pe tine, nu ne cunosc povestea. Ei știu doar că sunt bogat și tu ești o fetiță săracă, așa că ei cred că trebuie să fie ceva în neregulă. Și pentru că spun lucruri rele despre mama ta, Elena." Mama Elena spunea mereu că oamenii care vorbesc urât despre alții sunt oameni care au multă durere în inimă, spuse fetița cu o înțelepciune care surprindea. Ea spunea că nu trebuie să ne supărăm pe ei, ci doar să ne fie milă. Încă o dată, milionarul se trezi învățând lecții de viață de la un copil de 5 ani care trecuse prin mai multe greutăți în puțini ani de viață decât majoritatea oamenilor ar înfrunta în decenii. Ieșirea din spital a fost o operațiune militară. Agenții de securitate au creat o diversiune la intrarea principală, în timp ce ei au ieșit prin garajul subteran. Fetița era fascinată de procedurile de securitate, întrebând despre mașinile blindate și despre bărbații în costume care îi însoțeau, fără a înțelege pe deplin gravitatea situației. Apartamentul milionarului ocupa ultimele 3 etaje ale celei mai exclusiviste clădiri din oraș, cu vedere panoramică și decorațiuni minimaliste care reflectau viața sa solitară și funcțională. Nu mai primise niciodată un copil acolo și brusc își dădu seama cât de nepotrivit era mediul. Suprafețe de sticlă peste tot, muchii ascuțite, obiecte de valoare la îndemâna mâinilor curioase. "Wow!" spuse fetița, intrând în camera principală cu ochii mari. "E ca în filme." Totul strălucește. O observă explorând spațiul cu grijă, atingând lucrurile delicat, ca și cum i-ar fi teamă să nu spargă ceva important. Observă că ea pășea pe vârfuri, încercând să facă cât mai puțin zgomot posibil. "Poți merge normal," spuse el blând, "și poți atinge lucrurile. Aceasta este și casa ta acum. Dar dacă sparg ceva, atunci vom curăța bucățile și vom cumpăra altceva," repetă el, folosind aceleași cuvinte pe care le spusese în spital. "Îți amintești?" Ea zâmbi timid și se relaxă puțin, începând să exploreze cu mai multă încredere. Când au ajuns în ceea ce avea să fie camera ei,
Una dintre camerele de oaspeți pe care le trimisese să le decoreze în grabă cu mobilier pentru copii, ea rămase complet fără cuvinte. Patul avea baldachin roz cu perdele de tul, exista o bibliotecă plină de cărți noi, jucării organizate în coșuri colorate și un fotoliu confortabil lângă fereastră cu vedere la parcul orașului. Era o cameră de prințesă, concepută pentru a face orice copil să se simtă special. "Toate astea sunt ale mele?" întrebă ea cu vocea aproape inaudibilă. "Toate astea sunt ale tale," confirmă el. Ea intră încet, ca și cum ar păși pe un teren sacru. Atinge cuvertura moale, trecu degetele peste cărțile din bibliotecă, luă un ursuleț de pluș uriaș care stătea așezat pe un scaun mic. Când se întoarse spre el, avea lacrimi în ochi. "Nimeni nu mi-a dat niciodată o cameră înainte," spuse ea. "Ei bine," răspunse el simțind un nod în gât. "Acum ai una pentru totdeauna." Dar fericirea momentului fu întreruptă de sunetul insistent al telefonului. Era secretara cu vești de care se temuse. "Domnule, asistentul social cere o ședință de urgență. A aflat că ați scos fetița din spital fără autorizație formală și se întreabă dacă asta nu constituie un fel de răpire legală." "Răpire?" repetă el, observând-o pe fetiță care încerca să stea pe patul nou. "Este nepoata mea. Este sub îngrijirea mea temporară." "Da, dar procesul de adopție este încă în desfășurare. Tehnic, statul încă are custodia legală asupra ei și cu toată această expunere mediatică sunt presați să iau o poziție mai rigidă." Milionarul închise ochii, simțind greutatea situației. Fiecare încercare de a proteja fetița părea să genereze noi probleme. Fiecare decizie crea noi complicații. "Programează ședința pentru mâine dimineață," spuse el. "Și vreau ca cei mai buni avocați ai noștri să fie prezenți." "Mai este ceva, domnule," spuse secretara ezitantă. "Partenerii au convocat o ședință de urgență pentru diseară. Ei sunt îngrijorați de impactul pe care îl are toată această situație asupra companiei." "Ce fel de îngrijorare?" "Ei cred că trebuie să vă retrageți temporar din conducerea companiei până când această situație se va rezolva, pentru a proteja interesele acționarilor." Era lovitura pe care o anticipase, dar sperase că nu va veni atât de curând. Proprii săi parteneri, oameni cu care construise imperiul corporativ, se întorceau împotriva lui din cauza deciziei sale de a avea grijă de un copil. "Spune-le că voi fi acolo," spuse el în cele din urmă. Când închise telefonul, o găsi pe fetiță stând în ușa camerei, auzind în mod clar cel puțin o parte din conversație. "Unchiule, ești în bucluc din cauza mea?" întrebă ea. El îngenunche pentru a fi la nivelul ei. "Nu, micuță, mă confrunt cu unele provocări, dar nu este vina ta. Sunt oameni care nu înțeleg cum funcționează o familie." "Și dacă îți pierzi slujba, cum o să ne cumperi mâncare?" Îngrijorarea sinceră din vocea ei îl emoționă profund. Chiar și la 5 ani, după ce suferise de foame pe străzi, ea înțelegea legătura dintre muncă și supraviețuire. "Nu-mi voi pierde slujba," spuse el, deși nu era absolut sigur de asta. "Și chiar dacă aș pierde-o, tot am suficienți bani ca să avem grijă de amândoi pentru tot restul vieții." "Promiți?" "Promit." Dar în timp ce o punea la culcare în acea noapte, citindu-i o poveste despre o fată curajoasă care înfrunta uriași, se întreba dacă va fi capabil să îndeplinească toate promisiunile pe care le făcea. Lumea părea să se alinieze împotriva lor și începea să înțeleagă că banii, oricât de mulți ar avea, poate că nu vor fi suficienți pentru a o proteja de tot. Ședința cu partenerii a fost la fel de brutală pe cât anticipase. S-au întâlnit în sala principală de conferințe a clădirii corporative, o cameră cu o masă de mahon care putea găzdui 20 de persoane și ferestre care ofereau o vedere asupra întregului oraș. Erau bărbați și femei pe care îi cunoștea de 10 de ani, oameni cu care încheiase afaceri de miliarde, construise un imperiu de la zero. "Trebuie să vorbim despre situația dumneavoastră personală," spuse partenerul principal,
un bărbat trecut de 60 de ani care fusese mentorul său în primii ani ai companiei. Această expunere mediatică afectează credibilitatea noastră pe piață. Cum adică? Întrebă milionarul, deși știa deja răspunsul. Investitorii sunt îngrijorați de stabilitatea dumneavoastră emoțională. Deciziile dumneavoastră recente au fost eronate, ați anulat întâlniri importante și acum există această situație cu copilul care domină titlurile. Cert este că asta devine un circ mediatic care se reflectă negativ asupra tuturor. Directorul financiar, o femeie competentă pe care o promovase personal, se aplecă înainte. Am avut 3 clienți importanți care au pus sub semnul întrebării dacă ar trebui să mențină contractele cu noi. Un investitor japonez a anulat o întâlnire pentru că a spus că nu vrea să se asocieze cu instabilitate personală. Și care este propunerea? Întrebă el, menținându-și vocea calmă, deși simțea furia crescând. Să vă retrageți temporar de la conducerea executivă, spuse partenerul principal, doar până când această situație se va normaliza. Vă veți păstra participația la acțiuni, dar veți transfera operațiunile zilnice Consiliului de Administrație. Pentru cât timp? 6 luni, poate 1 an. Suficient timp pentru a vă rezolva problemele personale și pentru ca piața să uite această poveste. Milionarul se uită în jurul mesei, observând fețele oamenilor pe care îi considera parteneri, aproape familie. Nu exista răutate în expresiile lor, doar o preocupare calculată pentru afaceri. Pentru ei, decizia sa de a adopta fetița era un risc inutil, care amenința decenii de muncă. Și dacă spun nu? Tăcerea care a urmat a fost elocventă. În cele din urmă, partenerul principal răspunse: atunci vom convoca o adunare generală și vom supune problema la votul acționarilor. Cu climatul actual, cred că ar vota pentru demiterea dumneavoastră. Era o lovitură de stat corporativă, elegantă și legală, dar o lovitură de stat oricum. Ei îl șantajau efectiv. Abandonează copilul sau pierde compania. Am nevoie de timp să mă gândesc, spuse el ridicându-se de la masă. Sigur, spuse partenerul principal, dar avem nevoie de un răspuns până vineri. Piețelor nu le plac incertitudinile. Când ajunse acasă în acea noapte, o găsi pe fetiță dormind pe canapeaua din sufragerie, purtând încă hainele de zi, îmbrățișând jucăriile de pluș. Era un desen pe măsuța de cafea, un bărbat înalt și o fetiță mică, ținându-se de mână sub un cer albastru cu nori în formă de inimă. În colțul foii, cu litere strâmbe, ea scrisese "Eu și unchiul meu din cer". O duse cu grijă în cameră, acoperind-o cu păturica roz și observându-i chipul liniștit în somn. În acel moment, luă cea mai importantă decizie din viața sa. Vineri, se va întoarce în acea sală de conferințe și va da răspunsul final. Și știa exact care va fi. Vinerea a sosit cenușie și ploioasă, ca și cum cerul însuși ar reflecta tensiunea care plutea asupra vieții milionarului. Se trezi înainte de zori, așa cum devenise obiceiul său de când fetița intrase în viața sa, dar de data aceasta nu pentru a revizui rapoarte sau a pregăti prezentări, ci pentru a sta în camera ei și a o observa dormind, gravând în memorie fiecare detaliu al acelui chip senin. În timpul săptămânii pe care o petrecuseră împreună în apartament, el descoperise lucruri despre ea, pe care niciun raport medical sau evaluare psihologică nu ar fi putut să le surprindă. Descoperise că ea fredona încet când era concentrată desenând, mereu aceeași melodie pe care Elena obișnuia să o cânte, că își organiza jucăriile în șiruri perfecte înainte de a adormi, un obicei al cuiva care învățase să prețuiască ordinea în mijlocul haosului. Că încă se mai trezea uneori în mijlocul nopții, strigând-o pe mama ei, dar acum îl căuta pe el pentru confort, în loc să plângă singură. Mai important, descoperise cum era să ai pe cineva care depindea complet de prezența sa, de deciziile sale, de capacitatea sa de a crea o lume sigură. Era înfricoșător și minunat în același timp. "Unchiule," murmură ea, deschizând ochii
și găsindu-l așezat pe fotoliul de lângă pat. De ce ești treaz atât de devreme?" Doar mă gândeam," spuse el blând, apropiindu-se pentru a o aranja sub pătură. Gândeai la ce? Cum să explici unui copil de 5 ani că era pe cale să ia o decizie care ar putea schimba cursul ambelor vieți pentru totdeauna? Cum să spui că oameni puternici încercau să-l forțeze să aleagă între ea și tot ceea ce construise în 25 de ani de muncă? Mă gândeam la tine," spuse el simplu. La cum mi-ai schimbat viața?" Ea se ridică în pat, încă somnoroasă, dar clar îngrijorată de ceva din tonul vocii sale. Am schimbat-o în bine sau în rău?" În infinit mai bine," răspunse el fără ezitare. Atunci de ce pari trist?" Perspicacitatea ei nu înceta să-l surprindă. În puținul timp petrecut împreună, învățase să-i citească expresiile mai bine decât oameni care îl cunoșteau de 10 de ani. Uneori," spuse el, alegându-și cuvintele cu grijă, când se întâmplă un lucru foarte bun în viața noastră, alți oameni devin confuzi și nu înțeleg. Și asta poate cauza probleme." Ce fel de probleme?" El ezită, dar decise că ea merită cel puțin o versiune a adevărului pe care ar putea să o înțeleagă. Unii oameni de la serviciu cred că ar trebui să petrec mai puțin timp, având grijă de tine, și mai mult timp, având grijă de afaceri. Și tu ce crezi? Cred că a avea grijă de tine este cea mai importantă afacere pe care am avut-o vreodată în viață." Ea zâmbi, acel zâmbet radiant care îi devenise recompensa preferată, și se aruncă în brațele lui pentru o îmbrățișare. Și eu cred că a avea grijă de tine e important, unchiule. Suntem o echipă acum. O echipă. Era un mod simplu și perfect de a descrie ceea ce deveniseră. 2 ore mai târziu se afla din nou în sala de conferințe, înfruntând aceleași fețe serioase ca întotdeauna, dar de data aceasta era ceva diferit în postura sa, o calmă hotărâtă pe care ei nu o mai văzuseră niciodată. Ați ajuns la o decizie?" întrebă partenerul principal de îndată ce se așeză. Am ajuns," răspunse el, deschizând un dosar pe care îl adusese. Dar mai întâi vreau să ascultați o propunere." Partenerii schimbără priviri. Nu era ceea ce se așteptau. Un răspuns simplu de da sau nu. Vreau să cumpăr participațiile tuturor la companie," spuse el calm, scoțând documente din dosar. Avocații mei au pregătit o ofertă care este cu 30% peste valoarea actuală a pieței. Este o ofertă corectă, generoasă și irevocabilă." Tăcerea din cameră a fost absolută. Era o mișcare pe care nimeni nu o anticipase. Vrei să ne forțezi să plecăm?" întrebă directorul financiar clar, șocată. Nu vreau să forțez pe nimeni să facă nimic," răspunse el. Ofer o oportunitate ca voi să ieșiți dintr-o situație pe care o considerați inconfortabilă, obținând un profit substanțial. Și mi-asum controlul total asupra unei companii care, la urma urmei, a fost întotdeauna viziunea mea personală." Partenerul principal se aplecă înainte. Și dacă refuzăm oferta? Și, sincer, dacă nu puteți înțelege asta, poate că este mai bine ca drumurile noastre să se separe. Întâlnirea s-a prelungit timp de 3 ore. Au existat argumente, negocieri, încercări de a găsi o cale de mijloc. Dar, în cele din urmă, când a devenit clar că nu își va schimba poziția, 5 dintre cei 7 parteneri au acceptat oferta de cumpărare. Ceilalți 2 au decis să rămână, dar ca parteneri minoritari, într-o companie care se afla acum sub controlul său absolut. Când a ieșit de la întâlnire, milionarul era oficial proprietarul unic al companiei pe care o ajutase să o construiască. Cheltuise o avere pentru a realiza acest lucru, dar se asigurase și că nimeni nu-i va mai putea folosi afacerile ca armă împotriva familiei sale. În drum spre casă, s-a oprit la un magazin de jucării și a cumpărat cel mai mare puzzle pe care l-a găsit, o imagine a sistemului solar cu 2000 de piese. Era un proiect care ar dura săptămâni întregi pentru a fi finalizat, timp pe care acum era sigur că îl vor putea petrece împreună. A găsit-o pe fetiță în cameră, uitându-se la desene animate cu jucăriile de pluș organizate în jurul ei ca un mic public.
Când l-a văzut sosind, a sărit de pe canapea și a alergat să-l îmbrățișeze. Cum a fost la muncă, unchiule? A fost edificator, spuse el îmbrățișând-o strâns. Și acum voi avea mult mai mult timp să petrecem împreună. Serios, foarte serios. De fapt, spuse el arătându-i cutia puzzle-ului, ce-ar fi să începem un proiect nou? Ochii ei s-au mărit când a văzut imaginea puzzle-ului. Sunt stelele, la fel ca cele despre care ai spus că locuiește sora ta acum. Era o conexiune pe care el nu o făcuse, dar care avea tot sensul. Așa este. Și când vom termina, îl vom agăța pe peretele camerei tale, ca ea să ne poată vedea în fiecare noapte. În timp ce împrăștiau piesele pe masă, fetița a pus o întrebare care l-a luat prin surprindere. Unchiule, când voi crește, voi lucra cu tine în companie? El se opri din aranjat piesele și se uită la ea. Ți-ar plăcea asta? Mi-ar plăcea. Așa te pot ajuta să ai grijă de alți copii care au nevoie de familie. Simplitatea viziunii ei îl emoționă. Nu visa la putere sau bogăție, ci la posibilitatea de a folosi resursele pentru a-i ajuta pe alții. Cred că ai fi o asociată excelentă, spuse el. Dar mai întâi trebuie să crești, să studiezi, să înveți tot ce poți. Și mă vei învăța tu? Te voi învăța tot ce știu și vom învăța multe lucruri împreună, de asemenea. În acea după-amiază, în timp ce lucrau la puzzle și vorbeau despre planete și stele, milionarul a primit un telefon de la asistentul social. Tonul ei se schimbase semnificativ față de săptămâna precedentă. Domnule, am vești bune. După toate evaluările și ținând cont de legătura de rudenie biologică, instanța a aprobat custodia dumneavoastră provizorie. Procesul de adopție poate continua în mod normal. Și expunerea mediatică, întrebările despre capacitatea mea, sincer, demonstrația dumneavoastră de angajament din această săptămână a vorbit mai tare decât orice argument. Scoaterea copilului dintr-o situație stresantă, adaptarea casei și a rutinei dumneavoastră pentru ea, preluarea controlului total asupra afacerilor dumneavoastră pentru a avea mai mult timp disponibil, asta a arătat că prioritatea dumneavoastră este clară. Când închise telefonul, fetița se uită la el cu curiozitate. Erau vești bune? Cele mai bune posibile, spuse el, luând-o în brațe și învârtind-o prin cameră. Înseamnă că suntem oficial o familie acum. Pentru totdeauna? Pentru totdeauna. Ea râse în timp ce o învârtea, un sunet de pură bucurie, care răsună prin apartamentul care devenise un cămin. Când o puse înapoi pe pământ, ea îi cuprinse fața între mâinile mici. Mulțumesc că nu m-ai lăsat, unchiule din cer, spuse ea serios, așa cum sora ta a vrut mereu să faci. În acel moment știa că luase decizia corectă. Toți banii din lume nu ar valora încrederea acelui copil, iar toate imperiile corporative nu se comparau cu bogăția de a avea pe cineva care îl iubea necondiționat. Mulțumesc că m-ai găsit, răspunse el. Nu știam cât de gol eram până să apar tu. În acea noapte, după ce o puse la culcare, sună-o pe secretară pentru a da instrucțiuni cu privire la schimbările pe care le va face în companie. Își va reduce volumul de muncă, va crea un fond de caritate axat pe copiii aflați în situații vulnerabile și va structura compania în așa fel încât în viitor fetița să poată prelua conducerea dacă ar dori. Dar, mai presus de toate, își va rezerva în fiecare dimineață timp pentru micul dejun împreună, în fiecare după amiază pentru a o ajuta cu temele când va începe să studieze și în fiecare seară pentru povești înainte de culcare. Pentru că învățase că adevăratul succes nu se măsoară în cifre sau realizări corporative, ci în capacitatea de a crea un loc sigur pentru cei pe care îi iubim. 3 luni trecuseră de când fetița intrase în viața milionarului, iar lumea părea complet diferită. Apartamentul, odinioară un spațiu minimalist și liniștit, era acum plin de viață. Desene lipite pe frigider, jucării împrăștiate prin colțuri, sunetul constant al râsetelor și al conversațiilor. Era o dezordine organizată pe care învățase să o iubească. Fetița se adapta mai bine decât prezisese orice profesionist.
începuse să frecventeze o școală privată mică și primitoare, unde s-a remarcat rapid prin inteligența sa ascuțită și prin capacitatea de a lega prietenii cu ușurință. Coșmarurile ei se diminuaseră drastic și începuse să vorbească despre viitor cu încrederea unui copil care știa că are un loc sigur în lume. Dar într-o dimineață de marți, în timp ce luau micul dejun împreună în bucătărie, o rutină sacră pe care o stabiliseră, ea a pus o întrebare care a schimbat totul. Unchiule, poți să te rog ceva foarte important? El citea e-mail-uri pe tabletă în timp ce ea își termina cerealele, dar seriozitatea din vocea ei l-a făcut să lase totul jos și să-i acorde atenție totală. Sigur, micuță, poți să mă rogi orice. Ea ezită un moment, jucându-se cu lingura în castronul gol. Vreau să merg în locul unde am căzut, pe scări. Cererea l-a luat complet prin surprindere. De ce? Pentru că e un lucru pe care trebuie să-l fac acolo. Pentru mama Elena și pentru toți ceilalți copii cărora le este frică de scări. El se aplecă înainte, încercând să înțeleagă unde vrea să ajungă, ce fel de lucru. Că omul a fost rău, nu scările. Ideea îl îngrozi. Locul devenise un simbol al traumei și al violenței, era constant înconjurat de curioși și jurnaliști, iar retrăirea acelui moment ar putea redeschide răni care abia începuseră să se cicatrizeze. Micuță, nu știu dacă este o idee bună. Acel loc îți poate trezi amintiri urâte. Am deja amintiri urâte de acolo, spuse ea cu logica implacabilă pe care o moștenise de la mama ei. Dar vreau să fac și amintiri bune. Vreau ca copiii să vadă că putem fi mai puternici decât lucrurile rele care se întâmplă. Era ceva în tonul ei care îi aminti intens de Elena la 5 ani, când hotăra ceva și nu exista forță pe lume care să o facă să se răzgândească. Și dacă va fi prea greu, și dacă te vei speria când vei ajunge acolo, atunci mă vei ține de mână și mă vei ajuta să fiu curajoasă, răspunse ea. Așa cum ai făcut la spital și așa cum faci în fiecare noapte când mă trezesc cu coșmaruri. El tăcu câteva minute cântărind propunerea. Era ceva profund puternic în idee, un copil confruntându-se direct cu locul traumei sale, transformându-l dintr-un simbol al victimizării într-un simbol al depășirii. Ești absolut sigură că vrei să faci asta? Sunt absolut sigură, spuse ea, folosind expresia pe care o învățase de la el. Atunci hai să facem, decise el. Dar în felul nostru, în condițiile noastre. În următoarele 2 săptămâni, el a organizat meticulos ceea ce numea intern Operațiunea Scara. A vorbit cu psihologi specializați în traumele infantile, care au fost de acord că, dacă este bine condusă, experiența ar putea fi terapeutică. S-a coordonat cu poliția locală pentru a asigura siguranța și intimitatea. Și mai important, a petrecut ore întregi vorbind cu fetița despre ce se așteptau să găsească și cum se va simți. Au decis că vor merge duminică dimineața când circulația în zonă era mai redusă. Ea a ales să poarte o rochie galbenă strălucitoare, pentru că este culoarea curajului, explică ea, și își va lua jucăriile de pluș pentru a-i da putere. În noaptea precedentă, în timp ce o punea la culcare, ea mai puse o întrebare care îl surprinse. Unchiule, crezi că vor fi alți copii acolo mâine? Poate. De ce? Pentru că dacă vor fi, vreau să vorbesc cu ei. Vreau să le spun că nu este vina lor când adulții sunt răi și că întotdeauna este cineva din cer care poate apărea pentru a ajuta. Simți cum ochii îi se umplu de lacrimi. Cineva din cer? Așa mă gândesc eu la tine, spuse ea simplu. Ai apărut când aveam cea mai mare nevoie, ca un înger. Doar că ești un înger care poartă costum și știe să conducă mașini mari. Duminică dimineața au ajuns la fața locului de vreme, însoțiți de 2 agenți de securitate discreți și de un psiholog pentru copii care se oferise să însoțească procesul. Clădirea publică era aceeași, o construcție de beton fără grație, cu scara largă care ducea la intrarea principală. Dar era ceva diferit.
Mici buchete de flori fuseseră lăsate pe trepte, iar afișe făcute de copii erau lipite pe pereții din apropiere. "Uite, unchiule," spuse fetița arătând spre desene. "Alți copii au făcut desene pentru mine." "Ești curajoasă! Copiii sunt importanți! Nimeni nu te mai poate răni acum." Fetița a fost emoționată să vadă demonstrațiile de afecțiune. "Le-au făcut pentru mine. Cred că le-au făcut pentru toți copiii care s-au simțit vreodată mici și speriați," spuse el. "Ai devenit un simbol al speranței pentru ei." Ea se uită la scări pentru un timp îndelungat. Erau 15 trepte de beton gri, fiecare reprezentând un moment de durere pe care îl trăise cu luni în urmă. Dar acum, decorate cu flori și mesaje de sprijin, păreau mai puțin amenințătoare. "Pot să încep?" întrebă ea. "Putem să începem," corectă el, oferindu-i mâna. Au urcat încet câte o treaptă. Pe a treia treaptă, ea se opri și se uită în jos. "Aici am căzut," spuse ea calm. "A durut foarte tare." "Știu," spuse el strângându-i mâna, "dar uită-te unde ești acum." "Urci," observă ea cu un zâmbet mic. Pe a 7-a treaptă, o mică mulțime începuse să se formeze. Erau familii cu copii, dintre care unii făcuseră desenele care erau lipite pe pereți. Când au realizat cine era, au început să aplaude ușor. Fetița se opri și se uită la oameni. "Bună ziua!" spuse ea făcând cu mâna timid. "Ești foarte curajoasă!" strigă un copil de vârsta ei. "Mulțumesc!" răspunse ea. "Și voi sunteți curajoși că sunteți aici." Pe a 10-a treaptă se opri din nou, de data aceasta părând obosită. "Unchiule, este greu," spuse ea. "Ce este greu?" "Nu știu, doar este." Ea respira adânc. "Dar voi continua." Pe ultimele 5 trepte, milionarul a realizat că ea făcea mai mult decât să urce niște scări. Purta cu ea durerea tuturor copiilor care fuseseră vreodată răniți, speranța tuturor celor care aveau nevoie de protecție și promisiunea că era posibil să depășești momentele cele mai întunecate. Când au ajuns în vârf, ea se întoarse să se uite în jos. Mica mulțime includea acum reporteri care sosiseră discret, dar atmosfera nu era de circ mediatic, era de reverență, ca și cum toată lumea ar fi înțeles că asistau la ceva sacru. "Pot să vorbesc cu ei?" întrebă ea. El ezită. "Ești sigură?" "Sunt. E un lucru pe care trebuie să-l spun." El o luă în brațe, astfel încât toată lumea să o poată vedea și auzi. Vocea ei, deși mică, purta o forță care îi amuți pe toți cei prezenți. "Numele meu este... Ei bine, puteți să-mi spuneți doar fetița," începu ea. "Am căzut pe aceste scări pentru că un adult rău m-a rănit, dar nu am rămas jos. M-am ridicat înapoi." Ea făcu o pauză, uitându-se la milionarul de lângă ea. "Și am descoperit că uneori, când se întâmplă lucruri foarte rele, se pot întâmpla și lucruri foarte bune. L-am găsit pe unchiul meu din cer, care este cea mai bună persoană din lume. Și el m-a învățat că locul unui copil este în brațe, nu pe jos." Fraza răsună printre cei prezenți. Era simplă, dar purta o putere transformatoare care atinse fiecare persoană de acolo. Pentru toți copiii care ascultă, sunteți importanți. Meritați să fiți îngrijiți. Și dacă cineva vă rănește, nu este vina voastră. Și întotdeauna va fi cineva care va vrea să aibă grijă de voi așa cum trebuie. Când a terminat de vorbit, liniștea a fost totală timp de câteva secunde. Apoi încet au început aplauzele. Nu erau aplauze sărbătorești, ci respectuoase, recunoscând curajul extraordinar al unui copil care își transformase cea mai mare durere în speranță pentru alții. Un reporter se apropie cu precauție. "Domnule, ați putea face o declarație?" Milionarul se uită la fetiță, care dădu din cap încurajator. "Acum câteva luni eram un om care credea că succesul se măsoară doar în cifre," spuse el. "Astăzi am învățat că cel mai mare succes din viața mea a fost să am ocazia să am grijă de acest copil extraordinar. Ea m-a învățat că familia nu înseamnă sânge sau bani, ci înseamnă să alegi să iubești pe cineva în fiecare zi, chiar și atunci când este greu. Și planurile dumneavoastră de viitor?"
Simplă, răspunse el, uitându-se la fetița care se juca acum cu ursulețul de pluș. Voi continua să învăț să fiu unchiul pe care îl merită. Și vom lucra împreună pentru a crea o lume în care niciun copil nu va mai trebui să treacă prin ceea ce a trecut ea. Când au coborât scările, au făcut o oprire la fiecare treaptă, unde erau flori sau mesaje. Fetița a insistat să le citească pe fiecare, mulțumindu-le mental copiilor care le făcuseră. Pe ultima treaptă, ea se opri și se uită înapoi încă o dată. Știi ce este amuzant, unchiule? Ce anume? Acum scara asta nu-mi mai lasă frică. Este doar o scară. Ceea ce contează cu adevărat este cine ne ține de mână când urcăm. 2 ani trecuseră de la acea duminică memorabilă de pe scări, iar viața găsise un ritm dulce și previzibil. Fetița, acum în vârstă de 7 ani, era în clasa a 2-a și se remarca nu numai din punct de vedere academic, ci și prin capacitatea sa neobișnuită de a-i face pe ceilalți să se simtă importanți și îngrijiți. Moștenise de la mama sa, Elena, sensibilitatea de a percepe când cineva era trist, iar de la unchiul ei, hotărârea de a face ceva în acest sens. Apartamentul se transformase complet. Pereții, odinioară albi și goi, afișau acum o galerie de desene și fotografii, înregistrări ale unei familii care învățase să celebreze fiecare mic moment. Masa din sufragerie avea încă un puzzle permanent asamblat, tradiție pe care o păstraseră. La fiecare puzzle terminat începeau unul nou în aceeași zi, deoarece viața este ca un puzzle. Conform filozofiei fetiței, asamblăm piesele treptat până când vedem întreaga imagine. În această dimineață de sâmbătă în special se aflau în grădina clădirii, unde ea insistase să planteze o mică grădină memorială pentru Elena. Era un pat de flori colorat, cu flori care se schimbau cu fiecare anotimp și o mică placă pe care scria „Pentru Elena”, care ne-a învățat că dragostea este ca o plantă. Cu cât ai mai multă grijă de ea, cu atât crește mai mult. „Unchiule”, spuse ea, udând cu grijă petunile violete pe care le plantaseră săptămâna precedentă, „crezi că mama Elena poate vedea grădina noastră de unde este ea?” „Sunt sigur că poate”, răspunse el, ajutând-o să adauge îngrășământ la mușcate. „Și sunt sigur că este mândră de modul în care ai crescut.” „Și de modul în care ai crescut și tu”, spuse ea înțeleaptă. „Erai foarte trist când te-am întâlnit. Acum râzi mult mai mult.” Era adevărat. Bărbatul care fusese cunoscut pentru răceala sa implacabilă zâmbea acum în lift vecinilor, saluta portarii pe nume și devenise faimos în clădire pentru organizarea de petreceri aniversare elaborate pentru o fetiță de 7 ani care invita toți copiii din clădire. „Apropo de creștere”, spuse el ștergându-se pe mâini cu prosopul pe care îl aduseseră, „am o surpriză pentru tine.” Ochii ei se luminară. „Ce fel de surpriză?” „De tipul care va schimba unele lucruri pe aici”, spuse el, scoțând din buzunar un plic oficial. „A sosit o scrisoare foarte importantă prin poștă ieri.” Ea se așeză pe iarbă lângă el, curioasă, dar nu nerăbdătoare. Învățase că surprizele unchiului erau întotdeauna bune, chiar și atunci când veneau în plicuri serioase. „Este de la tribunal”, spuse el, deschizând plicul cu grijă. „Aici scrie că, oficial, nu mai ești nepoata mea în custodie temporară.” Fața ei se îngrijoră pentru o clipă. „Nu mai sunt?” „Nu”, spuse el, prefăcându-se serios. „Acum ești oficial fiica mea adoptivă, pentru totdeauna, cu toate documentele ștampilate și semnate.” Zâmbetul care se răspândi pe fața ei fu ca un soare care răsare după o furtună. „Fiica adevărată? Fiica adevărată. Cu certificat nou, document nou și tot.” Ea se aruncă în brațele lui cu o forță care aproape îi trânti pe spate în iarbă. „Tată, pot să-ți spun tată acum?” „Poți să-mi spui cum vrei”, spuse el îmbrățișând-o strâns. „Dar tată sună perfect.” „Tată, tată, tată”, repetă ea, testând cuvântul ca pe o bomboană nouă. „Am un tată.” Au rămas îmbrățișați acolo în grădină pentru o lungă perioadă de timp, bucurându-se de simplitatea momentului.
În jurul lor, orașul își continua viața agitată, dar pe acel pat mic de flori, printre florile Elenei, timpul părea să se fi oprit pentru a sărbători. Tată, spuse ea în cele din urmă, pot să-ți spun un secret? Întotdeauna, răspunse el, am știut întotdeauna că vei fi tatăl meu adevărat, încă din prima zi de la spital. Cum ai știut? Pentru că atunci când te-ai uitat la mine, a fost așa cum spunea mama Elena că se va întâmpla. Ea spunea că într-o zi va veni cineva care se va uita la mine și va vedea că sunt specială, nu din cauza lucrurilor rele care mi s-au întâmplat, ci din cauza a cine eram eu pe dinăuntru. Milionarul, acum oficial tată, simți lacrimi calde curgându-i pe față. Și ești specială, ești cea mai specială persoană pe care am cunoscut-o vreodată în viață. Noi suntem speciali împreună, corectă ea. Suntem o familie specială care s-a întâlnit când avea cea mai mare nevoie. În acea după-amiază au organizat o mică petrecere pentru a sărbători adopția oficială. Au invitat doar persoane speciale, secretara care devenise un fel de mătușă surogat, asistenta de la spital care încă îi vizita ocazional, psihologul care însoțise întregul proces și câteva familii din clădire care le deveniseră prieteni. Fetița a insistat să țină un discurs în timpul petrecerii, urcându-se pe un scaun, pentru ca toată lumea să o poată vedea. Vreau să mulțumesc tuturor celor care ne-au ajutat pe mine și pe tatăl meu să fim o familie, începu ea, cu dezvoltura cuiva care învățase că vocea ei contează. În special vreau să-i mulțumesc mamei Elena, care are grijă de noi de acolo de sus. Ea făcu o pauză, uitându-se la tatăl ei cu acel zâmbet care devenise marca ei înregistrată. Și vreau să spun un lucru tuturor copiilor care ar putea asculta. Familia nu înseamnă doar cine se naște împreună. Familia înseamnă cine alege să rămână împreună, cine are grijă unul de celălalt și cine ne face să ne simțim în siguranță să fim cine suntem cu adevărat. Aplauzele au fost călduroase, dar ea încă nu terminase. Și pentru adulți, uneori credem că cele mai importante lucruri sunt lucrurile mari, serviciu, bani, case frumoase. Dar cele mai importante lucruri sunt cele mici, îmbrățișări de noapte bună, povești înainte de culcare, cineva care te întreabă cum a fost ziua ta și ascultă cu adevărat răspunsul. Tatăl simți cum pieptul îi se strânge de mândrie. La 7 ani, ea avea o înțelepciune pe care mulți adulți o dobândeau în 10 de ani. În cele din urmă, spuse ea, vreau să spun că toată lumea merită să fie iubită. Toată lumea. Și dacă încă nu v-ați găsit familia, nu renunțați. Uneori apare într-un mod în care nu ne așteptam. Când petrecerea s-a terminat și toți au plecat, tatăl și fiica s-au așezat pe canapeaua din sufragerie, ea cu capul în poala lui în timp ce el citea o poveste nouă pe care o cumpăraseră pentru a sărbători ziua. Tată, spuse ea când termină de citit, ești fericit? Sunt cea mai fericită persoană din lume, răspunse el fără ezitare. Și eu. Cred că mama Elena ar fi fericită să știe că ne-am întâlnit. Sunt sigur că ar fi, spuse el, sărutând-o pe creștet, și sunt sigur că zâmbește acolo din cer de fiecare dată când râdem împreună. Atunci trebuie să zâmbească foarte mult, observă fetița, pentru că râdem foarte mult. Era adevărat. Râseseră mult în acei 2 ani, în diminețile leneșe de duminică, în serile făcând teme la masa din bucătărie, în plimbările în parc unde ea insista să hrănească toate rațele din lac. Râseseră de glumele proaste pe care le spunea ea, de propriile sale greșeli ca tată începător, de descoperirile zilnice pe care le făceau despre lume și despre ei înșiși. Tată, spuse ea, începând deja să țipească, mâine pot să te ajut la muncă? Vreau să învăț despre companie pentru când voi crește. Sigur, spuse el, dar numai dacă promiți că nu vei mai încerca să-mi reorganizezi toate fișierele. Au fost mult mai organizate în felul meu, protestă ea somnoroasă. Au fost, aprobă el, râzând, doar că nimeni nu mai găsea nimic.
Detalii, murmură ea folosind un cuvânt pe care îl învățase de la el. În timp ce ea adormea în poala lui, bărbatul care fusese cunoscut ca fiind cel mai nemilos executiv din țară reflectă la călătoria extraordinară care îi adusese până acolo. Acum 2 ani, viața lui era un gol luxos, umplut doar de numere și realizări deșarte. Astăzi, era bogată în lucruri care nu puteau fi măsurate sau cumpărate, râsete matinale, îmbrățișări strânse, conversații despre vise și temeri, certitudinea absolută că era iubit necondiționat. Compania continua să prospere sub conducerea sa, dar acum avea un scop mai mare. Criseră o fundație care avea grijă de copiii aflați în situații vulnerabile, construiseră centre de plasament cu standarde demne, finanțaseră programe de adopție și de sprijinire a familiilor. Fetița participa activ la toate, cu idei care îi surprindeau adesea pe adulți prin simplitatea și eficacitatea lor. Copiii știu de ce au nevoie copiii, spunea ea întotdeauna când îi se punea la îndoială participarea. Voi, adulții, complicați uneori lucruri care sunt simple. Când o duse în cameră și o puse în pat, ea deschise ochii pentru ultima dată. Tată, știi care este cea mai bună parte a faptului că sunt fiica ta? Care este? Este să știu că, indiferent de ce se întâmplă, tu vei fi mereu aici și eu voi fi mereu aici pentru tine, de asemenea. Pentru totdeauna, promise el, acoperind-o cu păturica roz pe care încă o prefera. Pentru totdeauna, repetă ea, închizând ochii cu un zâmbet. În acea noapte, înainte de a adormi, el rămase un timp la fereastra camerei, observând stelele. Era una în special care strălucea mereu mai puternic și îi plăcea să-și imagineze că este Elena, având grijă de ei de la distanță, în sfârșit în pace, știind că fiica ei era în siguranță și iubită. Mulțumesc, șopti el către stea. Mulțumesc că mi-ai dat voie să am grijă de ea. Promit că voi fi tatăl pe care ai fi vrut să-l aibă. Vântul nocturn păru să poarte un răspuns blând, ca și cum Elena ar fi șoptit înapoi. Știu și sunt mândră de voi doi. În cele din urmă, milionarul descoperise că cea mai mare bogăție nu se afla în seifurile băncilor sau în acțiunile de la bursă. Se afla în brațele unei fetițe care îi spunea unchiul din cer când era mică și acum îi spunea tată cu aceeași adorație. Se afla în certitudinea că exista cineva în lume care depindea de el nu pentru ceea ce poseda, ci pentru cine era el. Se află în oportunitatea de a fi erou în viața cuiva, nu pentru că salva companii sau făcea afaceri strălucitoare, ci pur și simplu pentru că era prezent în fiecare zi cu dragoste constantă și necondiționată. Și în dimineața următoare, când ea se va trezi și va alerga în bucătărie strigând "Bună dimineața, tată!" cu acel zâmbet radiant, el va ști încă o dată că luase decizia corectă, că familia era într-adevăr cea mai rentabilă investiție pe care un om o putea face și că uneori, când pierdem tot ceea ce credem că este important, descoperim tot ceea ce contează cu adevărat. Dacă această poveste te-a emoționat, abonează-te la canal și activează notificările pentru a primi povești noi în fiecare zi. Ce ai face tu în locul milionarului? Comentează mai jos și distribuie această poveste cu cineva special.